Salutare și bine v-am găsit la un nou videoclip. Sunt aici cu domnul Vali. Nu mai sunt mari. Hai să începem un obi. Că, na, ne-am mai jucat de foarte mult timp de 2 săptămâni. N-am mai postat deoarece școala. A început de 2 zile. Mă rog. Știu, am avut vacanță, dar mi-a fost lene să postez. Ce-ai făcut, Vali? Pune-te și tu acolo. Hai, mișcă spurul ăla. Dar eu? A, trebuia și tu. I-am uitat că și tu. Am uitat de tine. Așteaptă și tu, maică! Vezi? Dar ești prost? Ia stai tu acolo, hai, mișcă-te! Stai acolo! Treci! Dă-te! Nu, treci! Treci! Hai, mișcă-te! Hai, hai de neuzi! Ia zi, tu cum faci, a? Ia zi, cum faci, a? Ia zi, mă! Ia zi, mă! Hai, treci! Gata, pe bune! Hai, mă! Ha, bă, treci! Că nu fac nimic! Ha? Of, doamne! Ha! Bă, gândește-te că eu nu pot să sar acolo. Da! Stai! Băi, ești prost, eu nu pot să sar acolo. Păi și-o spun ăla! Păi, Pune-te pe ăsta! pune-te, bă, tu. În tine n-am crede niciodată în Sam. Pune-te aici! Bă, frate, bă, eu nu pot să sar acolo la ultimul. Scuți, copilul! Bă, bine. Și ți apasă aia, nu fi! Îmi ia foc mâinii! Dar nu Hai să fi! vedem dacă... Nu fi pe bune! Hai să vedem dacă tu poți. Hai, mă. Eu să nu pot? Băi! Băi, băiete, bă! Vezi, poate muri! Easy asta, ok. Deci următorul, hai. Deci hai să vedem următorul. Aoleu. Vezi cum cazi. Hai repede. Bun. Trebuie să stea unul. Bă, dacă mai piși mult, N-am vrut. vezi că sar. Vali, nu fi. Era să cad. Și... Nu, mie... Vali. Trebuia să taci din gură. Hai, du-te tu primul. Că mi-e cazi tu. Că virgulă că-ți văd prostul. Ui. Mă lasă să-ți seama dacă apăs din greșeală e. Acum e să-mi cad eu. Aoleu, dar prost mai ești. Taci. Ai, dacă eram în viața reală, cred că nu mai aveam mâini. Da, mă duc pe nostru. I believe. Vezi, poate cazi. Vezi, poate can. Bă, ce era, credeam că aici e... Dai. Și asta a fost destul de easy. Următorul, hai. Hai sus. Deci următorul. Trebuie să facem următorul, șeful. Nu trebuie să le luăm la rând. Șeful. Ți-am crezut că cad. Mamă, dar ai pus și tu...
Hai, dai un și. La fix. Eu trebuie să sar pe aia. Vezi că mă împing ăștia. Aoleu. Mă, tătaie, mă. Mă, tătaie, mă. Ui. What the fuck, de ce a murit? I believe. Păi tu unde? Vali. Bă, dar ce faci, mă? Treci mai cu a șeful. Așa? Du-te. Bă, dar Vali. Aveai doi. Nu. Mă știu. Măcar atâta lucru să știi și tu să faci. Vali, vezi să nu spargi ceva prin casă. S-a păcuit. Wow! Aprinde și mie. Trebuia prins. Dar ce credeai? Că trebuie Mona Lisa. Vezi, dacă cazi, am belit-o. Bum! Bun! Te văd. Te vedeți 1000 de oameni. Bun! Ui, e lasă cad. Wow. Și ăsta a fost destul de easy. Hai mai sus, bă. Vali, tu vrei să murim? Aici mai greu. Vali, nu putem mai sus. Ia să-i tu puțin să mergem. Hai, că am intrat deja la asta, mișcă-te. Că am intrat deja la asta, de sus, prima. Hai, șef. Hai, dă-i. Trebuie și Mișcă-te, se scurge timpul. Du-te. Treci cu a. Dar nu-i nevoie să mă împing. Hai sus! Ce-am crezut că ai crezut că te spărgeam? Ui, ne târâm pe cur. Hai, Adine, suietă pe capul meu. Uite, bă, că ce-a urcat. Adine, mi le-a prins? Cealaltă, scuze. Uip. Și cealaltă? Oleu, că am greu acolo. Vezi să stai acolo să nu te dai. Iar! Prinde-ți, mă! Eu. Hai! Hai, Aldine! Hai că și... Parcă a fost mai easy ăsta decât ce... Înapoi. Hai. No! Văliucule! Eu trebuie să aștept să mă aprinzi. Vali! Vali! Nu mai fi, poate nu mai fi gata, pe bune. Ce să mai fiu? Pufi! Hai! Vezi că am sărit. Gata! Mamă, la fix. Cum? Am crezut că aici nu e din aia. Am crezut că nu trebuie să țin. Așa, alt joc ce mai avem. Pe bune ai ieșit. Știu un joc de ăsta care trebuie să te ești legat la ochi. Eu sunt
Eu trebuie să... Nu, ăla, nu, că nu-mi place. Hai unul cu mașini. Nu, trecica. Ok, dar tu ești ăla care nu vezi. Ok. Oli, tu trebuie să-mi spui. O, Horela. Așa. Trebuie să-mi zici. Eu sunt ăla care n-are ochi. Nu. Deci, acum dă-te un pic în dreapta. Băi, tu ești ăla care nu vede. Cum eu văd? Eu nu, bă, eu te văd pe tine. Eu văd că văd. Da, cred că mai bine nici că mai joc, ăsta e băguit. Nu e băguit. Mai bine nici că mai joc. Stai, mă. Am ieșit. Prea târziu. Băi, dar chiar așa ești? Că tu erai ăla care nu vedea. Ia intră pe mine, Tu ești câinele. Nu. Atunci nu ne jucăm. Bine, gata, eu sunt câinele. Și mai cu talent, dacă se poate. Deci trebuie să fiu câine. Pentru că ești bun ca câine. Putem. Hai, cuțu. Taci! Vezi că mă lasă să mă cac pe tine, îți mă enerva. Hai, cuțu, alergă. Vezi, mă lasă, ce dau din cul. Te-ai forpit! Baptin. Good boy. Taci! Uite la curul meu. Oare mi închide YouTube canalul de asta, ori nu știu. Încă în tine n-am încredere. Bine, dă băi. Oh, ce-am sărit! Ai nu... Haide, mă! Mișcă-te! Good boy. Taci! You're a good boy. N-am crezut că de acolo vin. Do not enter. Cine zice? Eu credeam că o să cădem pe jos. Și da, și cam aici se termină videoclipul. Eu am fost Teddy, a fost Vali, pa, pa!